Se întâmplă frecvent. De exemplu, echipament de ventilație, să zicem. Sunt copii gravi care necesită suport respirator. Și sunt solicitări din mai multe spitale. Locurile sunt limitate, ca și mașinile acestea de respirație. În altă parte știm bine că nu o să te duc. Ce faci? Pe care să-i primi? Refuzi, pe care îi primești? Pe care îl condamn, dacă vrei. Un spital este ca și o casă. Trebuie curățat, trebuie vopsit, trebuie schimbat toate piesele. Spitalul acesta a fost proiectat într-un anumit fel. Este foarte greu să-l modifici total. Să creezi spații mai adecvate, mai intime. Nu știu dacă ați văzut mobilierul vechi. Niște paturi de fier, grele, greu de deplasat, imobile, nu erau pe rotile. Venise vremea întâi a unei curățenii totale de sus până jos la spital. Venise vremea ca să completăm niște hime existente în spital de la pornire. Mijloacele pe care le aveam noi sau pe care le avem și acum, nu puteam să facem această lucrare de asemenea amploare. I see a difference in the looks of the parents in there. Their faces look different. They have a decent toilet. They have a decent place to have a good wash. They have decent rooms to sleep in. It is amazing to see what a difference it made to the spirit and the souls of the people who sleep there. I think a marvellous job has been done and is being done by Scheherazade under the guidance of Mrs. Khwaija Harris. She's the inspiration behind all that. Eu zic ce s-a făcut până acum cu Scheherazada este un salt extraordinar către modernizare.